Asclepios, pe Higea și Panacea, pe toți zeii și zeițele, luându-i ca martori că voi împlini, pe cât mă vor ajuta puterile și priceperea, jurământul și legământul care urmează. Jur. Jur, pe învățătorul meu între ale medicinii, îl voi socoti deopotrivă cu cei care m-au adus pe lume. Voi împărți cu el averea mea și, la nevoie, îi voi îndestula trebuințele. Pe copiii săi îi voi privi ca pe niște frați și dacă vor dori să devină medici, îi voi învăța fără plată și fără să le cer un legământ. Jur. Jur, perceptele, lecțiile orale și tot restul învățăturii le voi împărtăși fiilor mei, fiilor învățătorului meu și ucenicilor uniți printr-o făgăduială și printr-un jurământ, potrivit legii medicale, dar nimănui altcuiva. Jur. Jur, voi îndura îngrijirea bolnavilor spre folosul lor, pe cât mă vor ajuta puterile și mintea, și mă voi feri să le fac orice rău și orice nedreptate. Nu voi încredința nimănui otrăvuri dacă mă va cere și nici nu voi îndemna la așa ceva. Tot astfel, nu voi încredința niciunei femei leacuri care să o ajute să le lepede. Jur. Jur, îmi voi petrece viața și îmi voi îndeplini meșteșugul în nevinovăție și curățenie. Nu voi practica operația scoaterii pietrelor din bășica udului, lăsând-o în seama celor care se ocupă cu acestea. Jur. Jur, în orice casă aș intra, voi intra spre folosul bolnavilor, păzindu-mă de orice faptă rea și stricătoare comisă cu bună știință, mai ales de ademenirea femeilor și a tinerilor, fie ei liberi sau sclavi. Jur. Jur, orice aș vedea și aș auzi în timp ce îmi fac meseria, sau chiar în afară de aceasta, nu voi vorbi despre ceea ce nu-i nicio nevoie să fie destăinuit, socotind că, în asemenea împrejurări, păstrarea tainei este o datorie. Jur. Jur, dacă voi respecta acest legământ fără să-l calc, fie să mă bucur pe deplin de viața și de meseria mea, purul cinstit de ceilalți. Iar dacă voi nesocoti și voi fi un sperjur, merit să am o soartă dimpotrivă. Jur. Jur, jur, jur.